Evoluția politică a spațiului de la sud de Carpați după 1247 este puțin cunoscută în vremuri în care criza profundă cu care se confrunta statul maghiar s-a agravat spre sfârșitul secolului, odată cu stingerea dinastiei arpadiene. În acest cadru are loc treptat o desprindere a formațiunilor politice românești de sub influența regatului maghiar. Vom urmări în cele ce urmează evenimentele ce au avut loc la sud de Carpați după 1240, legătura acestora cu Făgărașul și cu magistratul Ugrin. În 1323 este menționată pentru prima dată Ungrovlahia, de unde pleacă trupe în ajutorul țarului bulgar Mihail al III-lea, Șișman, ce se lupta cu bizantinii. În iulie 1324, într-un act emis de regele Ungariei, Carol Robert, se vorbește de o solie la Basarab. Dacă pentru bizantini noua țară poartă numele de Ungrovlahia, pentru Cancelaria maghiară acest ținut era de peste munți. Nu are un nume, conducătorul fiind un voievod. Această viitoare țară românească în formare este rezultatul unirii mai multor structuri politice locale la răsărit de Olt. Acțiunea de unificare fusese făcută pe cale pașnică sau prin forță de către voievodul uneia dintre ele. Majoritatea istoricilor români consideră că după tentativa eșuată a lui Litovoi de la sfârșitul secolului al XIII-lea, inițiativa a fost preluată de Basarab, fiul lui Tocomer, ce controla teritoriul de la răsărit de Olt. Acest fapt este dovedit de modul în care a evoluat țara după 1300 dinspre munte spre Dunăre și de situarea principalelor reședințe domnești, toate aflate la est de Olt. În 1324, unificarea era în linii mari terminată, părțile dinspre răsărit fiind probabil cucerite în mai multe etape, după ce mongolii au intrat în criză după moartea hanului lor. În 1330, Carol Robert întreprinde o expediție împotriva infidelului Basarab, ale cărei motive se leagă de rezolvarea problemei teritoriului Severinului, preluat, se pare, de Basarab. Victoria acestuia din urmă a avut drept consecință emanciparea temporară a țării românești aflată sub controlul maghiar. În aceleași vremuri, în vecinătatea viitoarei țări românești se afla țara Oltului sau a Făgărașului, care mai era numită de episcopul Ardealului Gobelin la 1393 Marele Oraș Românesc. Țara Făgărașului a fost numită Ținutul cel mai pur românesc. În documentele maghiare, țara Făgărașului este pomenită în secolul al XIII-lea. În 1222, regele ungar Andrei al II-lea dă voie cavalerilor teutoni, așezați în 1211 în țara Bârsei, să transporte sare și alte mărfuri pe Olt, fără să plătească vamă. Tot în documentele maghiare se găsește o diplomă conform căreia adunarea secuilor, sașilor și vlahilor au hotărât ca domeniile de la Făgăraș și Sâmbăta de Sus să aparțină magistratului Ugrin. Regele Andrei al III-lea, la 1291, vrând să afle adevărul, a consultat participanții adunării de la Alba Iulia dacă aceștia confirmă cele spuse de Ugrin. Toți cei adunați au confirmat că cele două proprietăți au aparținut strămoșilor lui Ugrin. Judecata și hotărârea luată în cauza lui Ugrinus s-a făcut prin dovedirea dreptului de proprietate cu acte regale, după obiceiul regatului. Ulterior, participarea românilor la acea adunare e pusă sub semnul întrebării, întrucât istoricii aveau să constate că prezența românilor la adunare nu a fost întâmplătoare. Conform principiului feudal numit
Nobilul Ugrinus nu putea fi judecat decât de către și între egalii săi. În această calitate au participat și românii, egal cu reprezentanții nobililor, sașilor și secuilor. H.D. consideră că Ugrinus nu a stăpânit niciodată nicio moșie din ținutul făgărașului, ci a căpătat un drept pe hârtie, conform căreia el stăpânea făgărașul. În acele vremuri nu erau rare astfel de donații platonice, multe dintre ele rămâneau numai pe hârtie. În același mod, Andrei al II-lea tăruia în 1222 cavalerilor teutoni dreptul de a stăpâni și ținuturile de peste munți până la Dunăre, ținuturi care nu erau în stăpânirea lui Andrei al II-lea. În vremea lui Andrei al III-lea a fost un caz și mai interesant. Împăratul Rudolf al Germaniei, aflând că Andrei al III-lea s-a urcat în iulie 1290 pe tronul Ungariei, n-a voit să-l recunoască ca rege, fapt pentru care a dăruit Ungaria fiului său Albert la 31 august 1290, deși împăratul german nu avea niciun drept asupra Ungariei. În realitate, fiul lui Rudolf nu a ajuns rege al Ungariei, dăruită de tatăl său, ci Andrei al III-lea a stăpânit-o până la moartea sa în 1301. E posibil ca în același mod dieta de la Alba Iulia să fie emis acea diplomă prin care Ugrin ajunge stăpân al Făgărașului și al Sâmbetei, mai ales că Sâmbăta era o anexă a Făgărașului. Acestea ne fac să credem că Andrei al III-lea, cunoscând importanța Făgărașului, a socotit că e mai bine ca acesta să ajungă în mâinile unui apropiat. Într-un mod asemănător, în 1224, regele Andrei al II-lea, printr-un act, cesionează sașilor dreptul de folosire al pădurilor românilor și pecinecilor, deși aceste păduri nu aparțineau regatului, acțiune care se înscrie în același proces de deposedare a românilor de drepturile lor tradiționale. Cum ar fi putut să recunoască nobilii sași secui și reprezentanții românilor drepturile lui Ugrin? Andrei al III-lea a venit în Ardeal însoțit de favoriții săi din Ungaria, dar și cu armată. Făgărașul nu a avut reprezentant la Alba Iulia. În plus, domnul Făgărașului, conform unei cronici, era la vânătoare. Aceasta e prima dietă separată a Ardealului cunoscută până acum, în care îi găsim pe român ca națiune egală și deplin îndreptățită cu maghiarii, secuii și sașii. Mai târziu, românii nu mai figurează ca națiune în dietele ardelene. În iulie 1292 se ține o dietă în care găsim nobilimea maghiară, secuiască, săsească și cumană. De aici încolo poporul românesc nu mai ia parte la adunările care hotăreau soarta lor și a meleagurilor moștenite. Participarea românilor la adunările de stări transilvane nu este admisă nici în alte lucrări ale istoriografiei maghiare și germane, baza argumentării, având ca idee principală existența doar 3 națiuni în Transilvania, unguri, sași și secui. Prin actele de concesionare ale regelui al II-lea are loc o deposedare treptată a românilor de drepturile lor tradiționale. Evenimente ulterioare Congregației Generale de la Alba Iulia din anul 1291 readuc în actualitate conflictul regelui Ungariei cu voievodul Transilvaniei considerat infidel. Noua răzvrătire a voievodului Transilvaniei Roland Borșa este datorată cedării către Ugrinus a unor moșii din țara Oltului. În 1294, voievodul încheia un armistițiu cu magistrul Iacov, fratele episcopului de Oradea, apărătorul cetății Finiș lângă Beiuș, prin care acesta se obliga să-l apere 15 zile contra tuturor atacurilor, fie că vin din partea românilor sau a ungurilor. În acest sens primește o escortă pentru a-l însoți până la Oradea. În această perioadă, curentul de emigrări dinspre Transilvania, în special din regiunile ei mărginașe spre
sudul Carpaților a luat amploare. Transferul către Ugrinus a dreptului de stăpânire a Făgărașului și Sâmbetei a fost un act de forță al regalității maghiare care a infiltrat în țara Oltului o familie nobiliară ungară. Rămâne însă incertă data preluării de către strămoșii lui Ugrinus a stăpânirii, ca și data la care a pierdut acest drept. Acum că știm ce spun izvoarele istorice despre formarea țării românești, dar și despre țara Făgărașului, să ne aplicăm puțin și asupra tradițiilor istorice locale care nu sunt identice cu izvoarele istorice. Tradiția istorică locală prezintă o altă imagine a începuturilor țării românești. Din păcate, vechile cronici nu s-au păstrat în original, ci prin preluarea trunchiată a unor informații în câteva istorii scrise în secolul al XVII-lea. Aceste texte pun întemeierea țării pe seama venirii unui anume Negru Vodă, numit astfel în primele documente. În cronici apare ulterior și ca Radu Negru, care ar fi trecut munții din Transilvania, venind cu mulțime de noroade din regiunea Făgăraș. Istoriile au preluat o tradiție ce circula atât în mediile cărturărești, cât și în tradiția populară, care consideră că la începuturile țării acest personaj a avut o contribuție importantă împreună cu românii, sașii și ungurii care l-au însoțit din Transilvania. Cu toate că datele 1290-1292 sunt contestate de unii istorici, ele sunt valabile din punct de vedere cronologic, căci cronicile transmit în mod clar că Negru Vodă ar fi venit în zilele lui Andreiaș, craiul Ungariei. Regele Andrei al III-lea a domnit într-adevăr între 1290 și 1301. Plecarea lui Negru Vodă, pusă pe seama unui conflict local ce exista în Făgăraș între români și nobilul Ugrinus, care a revendicat și a primit acest teritoriu în urma unei adunări nobiliare din 1291. Probabil, între revenirea lui Ugrinus în Făgăraș și plecarea lui Negru Vodă există o legătură, care însă nu e suficient cunoscută datorită lipsei izvoarelor. Coincidența dintre suprimarea autonomiei românilor din Făgăraș și crearea unui nou stat la sud de Carpați este prea mare pentru a nu fi luată în considerare. O altă coincidență ar fi cea dintre aceste evenimente și încetarea după 1291 a numirii de bani pentru Severin. În afara cronicilor și a unei serii de acte ce trimit spre confirmări de moșii făcute de Negru Vodă, legătura dintre acesta și orașe se poate face pentru Câmpul Lung. Un document emis de județul Gherghina în 1656 susține că această biserică, care se cheamă Cloșter, au fost făcut de doamna Marghita, doamna Negrului Vodă, că acea doamnă fost catolică, care se cheamă Papiște. Precizări: Closter din latină, claustrum în germană Kloster, este denumirea veche românească pentru mănăstirile catolice. Un secol mai târziu, așa numita cronică a franciscanilor, confirmă că Margareta, presupusa soție catolică a lui Negru Vodă, ar fi ridicat biserica Closter. În 1764, actul de întemeiere dat de această doamnă încă s-ar fi găsit în acest oraș. În Argeș, tradiția locală a păstrat în memorie până în epoca modernă faptul că Negru Vodă a fost îngropat în biserica domnească Sfântul Nicolae. Până la jumătatea secolului al VI-lea, Negru Vodă nu e pomenit în sursele istorice disponibile. Abia din acest moment, actele interne și călătorii străini încep să-l menționeze, legând numele său de începuturile țării. În schimb,
Basarab nu e pomenit în cronici, unde nu se spune nimic nici despre conflictul său cu Carol Robert. Doar în istoria țării românești numele Basarabilor este atașat unei familii conducătoare de la vest de Olt, care s-ar fi supus lui Negru Vodă, în acest caz făcându-se probabil trimitere și la strămoșii craioveștilor. În stadiul actual, istoricii nu au stabilit cu certitudine o legătură între Negru Vodă și Basarab. Aproape 200 de ani, Negru Vodă a fost ignorat în actele emise de domnii țării, cu toți descendenții din Basarab. O parte din istorici cred că Negru Vodă a fost de fapt Basarab. Explicarea numelor diferite fiind aceea că Negru ar fi o poreclă, iar Basarab ar fi fost numele real al primului domn al țării românești. Dar Basarab a avut o domnie lungă, cel puțin din 1323 până în 1352, ceea ce face improbabilă identificarea cu Negru Vodă, care ar fi domnit între 1290-1292, distanța în timp fiind practic prea mare. O altă ipoteză ar fi că Negru Vodă ar fi tatălui Basarab, Tocomer. În favoarea acestei variante ar sta un fragment înserat într-un act din 1618 ce amintește o danie a lui Nicolae Alexandru din 1351-1352, care ne transmite că acest domn ar fi fost nepotul răposatului Negru Radul Voievod. Istoricul Panaitescu atrage atenția cu privire la faptul că numele de Basarab cu nume propriu a fost purtat în secolele 14-16 de 5 domni, apropiați ca politică și de interesele craiovești. În secolul al XVII-lea acest nume a fost asumat ca nume domnesc de descendenții craioveștilor. Închinarea basarabilor în fața lui Negru Vodă trimite în mod clar la procesul reunirii celor două părți mari ale țării, Muntenia și Oltenia, sub o singură putere, ca și probabil la o reunire dinastică. Cu toate controversele, o serie de întrebări rămân și încă necesită un răspuns. De la jumătatea secolului al XVI-lea, în numeroase acte se face trimitere la Negru Vodă, ca emitent al unor mai vechi documente. Domnii ce le emit afirmă chiar că au văzut astfel de acte. De niciun document nu trimite spre Basarab întâi ca emitent. De ce Basarab nu este prezent în cronici? Pare credibilă ipoteza că Radu Negru Vodă și-a întemeiat statul și pe sprijinul extern al regalității maghiare pentru a lupta cu tătarii, fapt ce explică comunitatea catolică puternică de la Câmpul Lung în țara românească.